Guys, looks baby map na. Ngayon pupunta kami sa village. Titignan natin guys kung may bukas doon. Toate magazinele și furnizorii de servicii avem activități. Copiii nu trebuie să mai fie victime ale accidentelor de circulație. A demarat programul, lansează proiectul educațional Copiii în siguranță în vehicul și purtătoarea de cuvânt. Partea de cercetare a fost reprezentată de studiile clinice desfășurate astăzi la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila din capitală. Protocolul pentru cercetare și doctor Diana Loreta Păun explică. Dacă este să vorbim despre cercetarea medicală românească, dar și multe când spun elemente, mă gândesc la resursa unor cercetători imaginativi. Mga prutas pa sila. Butoy nga lang. Dito na kami guys. Guys, so nagyelo na yung grapes nila. Apple pa sila guys. Ito guys, may mga apple pa sila. Tamis nito guys. Tamis. Alexi! Ito yung ano nila guys, grapes. Wala na mga bunga. Mga apple yan. Mayari. Dali itong apple. Lagi și mădușica. Da, hai că mi-o dai. Așa ceva. Stai. So yun guys, pauwi na kami guys. Saglit lang kami. Kasi tanghali na. 2 oras pa rin yung biyahe namin pauwi sa bahay. Yung village. Activitatea când merge la medic, vrea să fie și un medic în cabină, dar și la farmacie. Este necesară prezența farmacistului în cabină, în farmacie, pentru că autorizația a fost polare. Nu este o chestiune care s-a întâmplat anul. O să scadă numărul de farmacii? Nu o să scadă numărul de farmacii, doar că exista și până acum să putem verifica populația, pentru că nu există. Să nu existe niciodată un farmacist, pentru că sunt care pot fi instalate din către asistenții de farmacie, dar majoritatea sunt instalate de farmacist. Avea siguranță, fiind sigur că pacientul primește exact ce trebuie. Uitați, revin și la domnul ministru Rafila, fiindcă nu știu cât îi permite timpul să rămână alături de noi. Vreau să vă întreb din